Deci am cântărit apa. Bine, am socotit de aseară, în funcție de câte pâini dorim să facem. Prima dată se amestecă apa cu maiaua. Se amestecă foarte bine. Cum ne dăm seama că maiaua este gata de pâine? Uitați, ea plutește pe apă, are foarte multe bule de aer. Dacă n-ar fi fost gata, se ducea direct la fundul vasului, se afunda. Așa se face, se cheamă proba plutei. Aceasta este un surplus pe care cred că îl vom păstra la frigider pentru data următoare. Punem într-un vas. Mereu să nu uităm să păstrăm un puiuț de maia, altfel trebuie să creăm alta și durează. Cam cât? Ca să creăm o maia nouă, cel puțin 7-10 zile. Punem la frigider. Acum trebuie să amestecăm foarte bine. Vom obține o apă ca un lapte, de fapt. Durează puțin amestecarea. Cel mai bine se face manual. La maia nu se folosește metal. Cel mai bine folosim ori o lingură de lemn, ori o spatulă de silicon, cum ați văzut. Vedeți că deja s-a schimbat culoarea, cât și consistența. Vom adăuga malaxor. Tot. Și acum punem făina. Așa, cred că v-ați dă drumul. 5 minute. După un timp am aflat că îi faci tu programul maielei. La început am crezut că maiaua îmi face mie programul și mă trezeam citind pe internet, nu tot citești, poți să pui în practică. Citind pe internet, la 5-6 ore trebuia hrănită. Puneam ceas să sune, o hrăneam la 10 seara, puneam ceas să sune pe la 3-4, că vai, maiaua crește, că dă pe afară, că moare, că nu. Până am învățat ce-i cu ea, am avut eșecuri. Cam cât timp a durat partea asta cu învățatul? Vreo câteva luni bune. Cel puțin am creat maiaua în 10 zile și am zis că gata, iese pâinea, e mare, e grasă. Eșec total. Eșec total. Am făcut prima pâine cu mare nerăbdare și visam deja cum arată, cum miroase, ce gust are. Groaznic. Groaznic a fost la prima pâine. Foarte acră, în primul rând. Maiaua nu era atât de puternică. Se spune că maiaua devine puternic cu cât o folosești mai mult. Ea, săracă, avea vreo 10 zile, nu avea atâta forță încât să ridice pâinea și să o facă și dulce. E o experiență zero. Am încercat. A fost un pas înainte. Am trimis și la colegi unde am lucrat și toți de bun simț spuneau că e ok, e plăcut, dar nu-i ceea ce... Oricum ei n-au gustat o pâine cum aia făcută de cineva cu experiență, deci nu puteau să compare chiar. Așa, nu m-am lăsat baltă și am pornit iar înainte. Am mai încercat, am mai citit, iar am încercat, iar am citit. Făceam la cuptorul pe care l-am și gătesc la el, dar nu are forță să coacă o pâine pâinea cum mai are nevoie de vatră. Ca să iasă coaja aromată, coaja
groasă, coajă crocantă. Și acum? Acum mi-am cumpărat un cuptor. Într-adevăr, am încercat, noi avem și cuptor pe lemne. Am încercat cu soțul. Dar această pâine are nevoie și de aburi. Primele 15 minute băgată la cuptor are nevoie de abur ca să permită să crească și să nu facă coajă care să o țină înăuntru. Am încercat, dar n-a ieșit mare lucru. Chiar n-am putut nu ne-am putut juca cu temperaturile. Acolo a fost un foc foarte puternic. Deja ai nevoie de un nivel avansat de cunoaștere a cuptorului. Exact. Am vrut cineva să mă învețe că trebuie să-i pun nu știu ce instalații cu care să mă joc. Soțul nu s-a implicat și am zis că să investesc într-un cuptor pe șamot, exact cum e pe vatră, electric, care mă ajută foarte mult pe mine. La ce temperatură trebuie? La 250 la început, 15 minute cu puțină apă ca să creeze un abur și mai apoi scădem temperatura la 210, 220 pentru încă 25-30 de minute. Ce înseamnă să-ți înveți făina? Da. Am cunoscut un domn care, chiar nu o să-l uit niciodată, a ajuns din Spania, are o brutărie artizanală, a ajuns și la noi acasă, ne-am cunoscut și personal, foarte mult m-a ajutat și o zis să iau pixul, am luat pix și foaie și am scris tot ce mi-a zis el așa ca niște secrete, să zic. O chestie care mi-a plăcut a fost că nu trebuie să muncesc eu pentru pâine, ci pâinea trebuie să muncească pentru mine, să fac totul să fie foarte ușor. Și a zis că totul simți, el îmi spunea din Spania rețete, fă așa, hidratare de atât, nu ieșea mare lucru, că el nu cunoștea făina, acolo era altă făină. Practica, o zis că îl creează pe maestru. Și tot practicând, încercând făinuri, diferite calități, diferite prețuri. Deja pâinea cum ea nu poți să te arunci la o făină de magazin la 2 lei. Are nevoie de o atenție sporită ca să iasă un gust deosebit și să fie apreciată. Am ajuns la făinuri măcinate la moara de piatră, foarte scumpe, dar foarte bune și ți-e drag să lucrezi cu asemenea făină. Prima oară când deschid sacul și îl primesc, că miroase a proaspăt, nu miroase a ameliorator, nu miroase a nimic, cum miroase făina de comerț. O gust, îmi place gustul și pornesc la treabă. Am înțeles. Deci e un element foarte exact, important. și am încercat multe făinuri. Cât timp a durat până când ați ajuns să descoperiți tipul de făină cu care vă simțiți ok? Am descoperit făinurile bune prin intermediul Facebook-ului. În primul rând, mi-am făcut prieteni pe grupurile de pâini cu Maia, care din ei și-au mai deschis brutării artizanale, am pus întrebări de unde procurați făina, cum se comportă bine. Ne interesează foarte mult și timpul de distribuție, dacă o comandăm azi în cât timp vine și transportul cât costă, pentru că sunt care comandă cantități mari și deja la transport ajungi să plătești cât făina. Și sunt și la noi în zona? Eu comand făină din județul Covasna. Până la urmă m-am axat pe un domn care la o mănăstire și are o moară de piatră. Astăzi îl sun, primesc făina în 2-3 zile, proaspăt măcinată, nu ambalată, numai în saci de hârtie. Spuneam că după ce am amestecat maiaua cu apa, am amestecat-o foarte bine, am pus făina și foarte importantă etapa de autoliză. Vreo 40-50 de minute se lasă să se... fără sare, e foarte important, că sarea încetinește procesul de dospire, trebuie să lăsăm să se activeze maiaua. În același timp, acest proces de autoliză ajută la dezvoltarea rețelei de gluten, adică nu muncești atât de mult, nu frămânți 20-30 de minute ca să fac un aluat elastic, să dezvolți glutenul. Dacă lași 40-50 de minute, în regulă trebuie să, după ce adaugi sarea, cam 5 minute, e gata aluatul. Am înțeles. Ok. Și după? După se lasă la 2 etape de dospire. Prima etapă în bulk, cum să spunem noi, cei pasionați de pâine acum ea, într-un vas se lasă 3 ore
rețeta mea. Sunt aluaturi care se lasă la dospire lentă la frigider și 8 ore și după rețeta pe care am făcut-o astăzi, las cam în jur de 3 ore, 3 ore jumătate. În acest interval fac cam 3 împăturiri. Adică luăm aluatul și îl împăturim exact ca pe o pătură, de 4 ori. La fel, această etapă ajută la dezvoltarea glutenului. După aceste 3 ore jumătate, se formează, se dă o preformă pâinii. Dacă avem mai mult aluat, divizăm aluatul, împărțim câte pâini dorim să facem. Se dă o preformă, se lasă din nou la odihnă vreo 20-30 de minute, după care se dă forma finală și se pune în banetoane. Eu folosesc banetoane, coșuri de răchită, din pulpă de carton, chiar cu pânză pe ele, chiar și din plastic, dar un plastic tot împletit ca să permită aluatului să respire. Nu se pune în vas de ceramic sau un vas de plastic, cum sunt caserolele, pentru că transpiră aluatul și se umezește mai tare. Al doilea proces de fermentare, în baneton, durează, la rețeta mea de astăzi, cam 3 ore. Pâinea integrală, aluatul din făină integrală durează mai puțin, pentru că făina integrală e mai dulce și crește mai repede, iar cel din făină mai albă durează un pic mai mult, cam în jur de 3 ore, 3 ore și jumătate. Se pune la cuptor, v-am zis cum se pune un pic de apă la 250 de grade, se lasă 20 minute și după care încă 30 la temperatură mai joasă și așteptăm să se răcească. Nu se, cum spuneau bunicii, că după ce scoți pâinea din cuptor se împachetează în prosoape. Nu, pâinea se lasă la aerisit vreo 4, 5, 6 ore, chiar nu se taie caldă. O lăsăm așa lent, să ne bucurăm de miros până atunci. Ați anunț la un număr de clienți, presupun. Am crescut în timp. Da, prima dată nu m-am gândit să fac și pentru altcineva. În schimb, veneau prieteni la masă, pâinea era din ce în ce mai apreciată, chiar și de preoți, că mai aveam pomeniri, mese. Și au început să ceară. Prima dată am zis că nu știu să o fac prea bine, că până la urmă m-am băgat. După insistențe lungi, am cedat. Și ușor, ușor am început să crească numărul de pâini. Și m-am băgat. fără să plănuiesc că aș putea să fac ceva din asta odată cu creșterea copiilor acasă. Copiii pun întrebări: mami, de ce vin oamenii să cumpere pâine la tine? Zic: măi, e ceva mai deosebit, adică nu-i pâinea din comerț, nu are drojdie. Păi și cum crește? Crește pentru că maiaua este o drojdie sălbatică, adică ea se hrănește cu microorganisme din atmosferă, din făină, îi trebuie un pic de umezeală și crește. E un proces foarte vechi pe care lumea nu l-a mai folosit. Ne-a fost la îndemână cu drojdia din comerț, crescută pe pat de azot și cu o pâine grăbită, pentru că lumea suferă de timp în ziua de astăzi. Și odată ce faci pâine cum aia, în ziua respectivă te stai acasă. Sau mai este metoda de dospire la frigider, adică poți să o pregătești când vii de la serviciu seara, o pui la frigider și a doua zi dimineață o scoți din frigider, îi dai o formă și o pui în baneton până vii de la servici. Adică poți să, cum zicea și domnul care m-a ajutat, să-i faci tu programul ei, nu ea ție. Trebuie să o cunoști la început, dar durează, e vorba de timp și de experiență, de practică. Adică pe vremuri se folosea și varianta asta, se punea în beci, presupun, și se lăsa, eu așa înclin să cred. Că sigur. Am mai citit, îi spuneam și domnului că înainte cum păstrau bucățica de aluat pentru următoarele pâini, o puneau în sticle, nu știu ce fel de sticle, la brâu, ca să o mențină călduță și să crească, pentru că erau iernile reci, să nu înghețe. Maiaua e de sute de ani, de fapt, că de vreo 2000 de ani, descoperită în Egipt, de o femeie care s-a dus să-și spele hainele și a lăsat o bucățică de aluat pe marginea unui râu, fiind călduț și cu umezeală. A descoperit a doua zi, cu uimire, că aluatul era dublu. Și se spune că de atunci tot păstrează câte o bucățică de aluat
Deci că se păstrează din generație în generație. Sunt maiele care sunt păstrate de sute de ani.